The ministry that we've been involved with is in Mexico. God brought us over there 1995, so it's 20 years ago. Proiectul misionar în care ne-am implicat este în Mexic. Dumnezeu ne-a adus acolo în 1995, în urmă cu 20 de ani. We are up in the mountains in the Galeana area, in the Sierra Madre. Suntem într-o zonă muntoasă, în Guyana, The Sierra Madre. CMS stands for Centro Misionero de Salud, Health Missionary Center. Inițialele pe care le vedeți, CMS, reprezintă Centru Misionar de Sănătate, în traducere. The square of garden that you see over there is one of the 4 or 5 squares of gardening that we have over there in the place. Puteți vedea una dintre grădinile pe care le avem în acel loc. One of the services that we provide is the lifestyle services. Unul dintre serviciile pe care le oferim oamenilor este acela similar cu ce aveți aici, adică un centru de sănătate. We take care of few people at a time. It's a family ministry what we're doing. Este un proiect misionar de familie, ne îngrijim doar de un număr restrâns de oameni. And we try to present this as part of a healthful country living. Și încercăm să arătăm beneficiile viețuirii la țară. As part of the country living, we need to teach the people how to eat well and also how to take care of their bodies. Da, în mod special pentru că suntem la țară, trebuie să le arătăm oamenilor cum să trăiască sănătos și cum să aibă grijă de trupurile lor. We have an exercise program and we try to get people to learn a healthy lifestyle. Avem și un program în care se pune accent pe exercițiu fizic. This is some of the guests that we just had recently. He and his wife came. His wife is a doctor and he's a veterinarian doctor as well. Domnul din imagine este unul dintre ultimii oaspeți pe care i-am avut. Dumnealui este veterinar, soția este medic. Here are some young people that are not Adventists. They came from the city of Monterrey. They have come several times in the last few years to try to get their weight under control and help them in their lifestyles. Și tinerii din imagine sunt în un oraș învecinat Monterrey. Ei încearcă să-și țină cumva greutatea sub control. Au venit de câteva ori în ultima perioadă. We also have a training program, a medical missionary training program, which consists of is a 5-month training. Avem și un program de instruire misionară de 5 luni. The subjects is very similar to what you are familiar with: agriculture, natural remedies, evangelistic aspects, and so forth. Clasele pe care le avem sunt similare cu cele de aici, pe care voi deja le cunoașteți, și anume agricultură, remedii sănătoase. This is the generation we had this year. There are people there from various countries, from Panama, from Colombia, from the United States, and from 9 different states of Mexico. Sunt persoanele pe care le vedeți în imagine, reprezintă ultima serie de elevi, de studenți ai noștri. Sunt din mai multe țări, din Panama, din Columbia, din Statele Unite și din 9 state, din 9 zone ale Mexicului. Here they are in a classroom. Aici îi puteți vedea și în clasă, în sala de clasă. Some of the practice where they go to agriculture. Aici este un teren agricol în care ei practică agricultura. You can see they enjoy doing it. Vedeți că se poate citi bucuria pe chipurile lor când fac asta. We also have a bakery. Avem și o brutărie acolo. And they enjoy learning how to bake bread. Și de asemenea au această plăcere de a învăța cum să facă pâine. But they also learn how to do practical things, skills like maintenance, either women's or men's.
Dar vedem că și femeile se pot implica în activități de întreținere a casei sau de construcții chiar. They get to know things how to things that they never knew how to do before. Așa că învață lucruri la care poate nu s-au gândit sau pe care nu le știau înainte. And they are very happy when they accomplish different tasks and be able to learn things that when they go they can do manual things, skills. Iar în momentul în care termină o lucrare, sunt foarte bucuroși că pot să plece cu aceste lucruri învățate în alte locuri. Also, there's some of the hydrotherapy classes. Aici sunt clasele de hidroterapie. Also, we go out to other places and teach them first aid. Și în momentul în care mergem în alte locuri, putem chiar să învățăm primul ajutor. What to do in certain emergencies. Ce să facă în situațiile de urgență. They are just practicing there. Aici ceea ce facem noi e doar un exercițiu. Also, we teach them how to do health expos, how to organize them, and how to use it for evangelistic purpose. De asemenea, învață cum să organizeze expoziții de sănătate în scop evanghelistic. They really like learning this, and it's a great tool to approach the people. Ei sunt bucuroși să învețe aceste instrumente prin care se pot apropia de oameni. Every Sabbath we have a lab, we call it. We take them to the village. It's the hardest place to evangelize in the area, and that's where we go every Sabbath, so they can start evangelize the people, approaching them and learning by doing it. Avem și o astfel de clasă practică, noi o numim laborator, în care mergem într-o zonă în care nu e ușor de pătruns pentru a lucra cu oamenii. We also teach them how to be leaders for small groups. De asemenea, învățăm cum să conducă grupele mici. So they are during the week. They also going to practice in the small groups how to lead them out. Așa că au și parte de exercițiu în timpul săptămânii când se întâlnesc cu grupele mici. Before they graduated, they need to do 1 week of a community health school that we call it. Și înainte să aibă parte de absolvire, merg într-o localitate și slujesc comunității respective. We divide the students in about 5, 6, or 7 groups, and they do the preparation necessary before. But then when this week begins, they are in locations with the community, they invited the people, and they start teaching what they learned during the time, all the training. Cursanții noștri sunt împărțiți în grupe de 5-6 persoane și ceea ce au învățat în timpul anului pun în practică în fața oamenilor din comunitatea respectivă. They do all this by their own. We don't help them doing anything that they do during this week. E un fel de test pentru ei, noi nu îi ajutăm cu nimic, îi lăsăm să dovedească ceea ce au învățat. The organization, the preparations, even the expenses has to come from their own pockets to do this. Și pregătirile, organizarea evenimentului și chiar cheltuielile financiare sunt din buzunarele lor. And they must teach 4 things every day for the entire week. They teach a health lecture. Sunt 4 lucruri pe care ei le predau în timpul săptămânii. A cooking class. Lecturi de sănătate, clasă de gătit. Treatment. Tratamente fac. And Bible study. Și sunt și studii biblice. So they do this every day for 1 week in a community, just prior until they graduate. În fiecare zi, timp de o săptămână, fac acest lucru.
Here we see some of the students doing their demonstration in one of the sites where they were doing this practice just a couple months ago. Și aici putem vedea ce s-a întâmplat în urmă câteva luni când se făcea o clasă de gătit. We also introduced them natural products that we make available, like soy, meat, and other natural healthy products, so they get acquainted with, and they sell the products while they're there. Noi avem și ceva producție de alimente sănătoase din soia în special și ei le vând oamenilor care se întâlnesc. This is another site where they are doing this practice. Un alt loc în care au făcut practică. And the people really appreciate having this done with them. They really learn a lot of things during that week. Și oamenii care au fost beneficiarii programului au apreciat ceea ce au învățat în timpul săptămânii. Even the little kid is promoting the products there. Aici este While un they're doing that. That's the copilaș son of care one of the students. copilașul este al unui dintre studenți și promovează produsele noastre. All these people in this side, they're very Catholic. They don't want anything to do with Bible studies or anything. They're strong Catholics. For 1 year, they throw rocks to us in our little chapel. Oamenii cu care lucrăm în general sunt catolici foarte porniți în direcția aceasta și de multe ori am o problemă, chiar au aruncat cu pietre. But they come for these meetings, and then we teach them exercise by singing. Some of the Și totuși au venit la această întâlnire și au făcut exerciții pe muzică. all them they will not get in any other place for any other reason. Ar fi greu să-i prindem în alt loc cu alt motiv. Strong Catholics. Sunt înrădăcinați în religia catolică. So they also give the cooking demonstration to them. Here's veggie burgers. Putem aici vedea vegetariani, burger vegetariani, vegani. Ei pot degusta. And they really enjoy eating them. Și chiar sunt bucuros să-i mănânce. Look at that. Uitați-vă. And they really appreciate this. They also, before they finish, they had to be involved for 1 week in evangelistic campaigns. Și mai mult, înainte să termine, absolvenții noștri se implică în campanii evanghelistice pentru o săptămână. We have a strong spiritual program for them, emphasis. Este un program în care se pune accent pe partea spirituală puternic. This is the local pastor. He just came to our district a couple months ago, and he is very supportive. And here we're doing communion service. Pastorul local, în urmă cu câteva luni, a venit în district și este foarte sprijinitor față de noi. Students like this one that you see here, they had a very dark background. And they will never dare to speak in public. And then they, after the training, they're preaching, and they are the one who do the evangelistic meetings and different sites. Exemplu, tânărul care vedem în imagine este un tânăr cu un trecut destul de nefericit. Mai mult, el n-ar fi îndrăznit să vorbească în public, dar acum prezintă o evangelizare. We see there it is a very diverse group that came, and here the man, he's a teacher, and he felt a call to
be involved in missionary work and missionary training. The lady, she's another student, and she came from a native area where they don't even speak Spanish. Se pare că grupa care am avut-o, cel puțin anul trecut, a fost una destul de diversă. Domnul pe care îl vedem aici este profesor, iar tânăra pe care o vedem în imagine este cumva din partea locului, ea nu vorbește nici măcar limba spaniolă. I was invited by the union to hold an evangelistic campaign quite far away from where we are. And when I finished the evangelistic campaign, this man decided to come along with me to get his training. Într-o ocazie am fost invitat să țin o evangelizare undeva la mare distanță față de școala noastră, de instituția noastră. Și după ce am terminat evangelizarea, acest domn a dorit să vină și el cu noi să aibă parte de această instruire. He had a very sad childhood and life. He was born with one eye, and his mom, fathers, brothers, they all make his life miserable because he don't have one eye. And he is very shy, and he was hardly talking with anybody, and he has a lot of emotional problems. Pentru că s-a născut cu un singur ochi, după cum vedeți, familia, părinți, frați, toți s-au purtat într-un mod urât cu el și a devenit o persoană foarte închisă, cu probleme menționale și foarte timidă. He learned how to do some trades, like laying tile on the floor, which he didn't know before, and he was very grateful to learn other things. El a început să priceapă și la construcții, după cum vedeți. He learned how to speak in public, even though he has always a dark glasses because he didn't want people to see him like that. Și chiar deși era timid, a început să vorbească în public. Singurul lucru e că poartă întotdeauna ochelari închiși la culoare ca să nu se vadă handicapul. Here in a practice of doing a health expo, he always have those dark glasses in it. Vedeți din nou într-o expoziție de sănătate. But by God's grace, we were able to work with the Montemorelos vision department to try to get him fixed and put another eye in the prosthesis in where he is missing that, and we did it. God bless us with no cost at all for him or for anybody. And then he was able to remove his glasses for the first time and be a different person. Și cu ajutorul unor persoane din Montemorelos am reușit să obținem pentru el o proteză și astfel să aibă un al doilea ochi ca să nu mai fie nevoit să poarte acești ochelari. Sorry, I have another picture of him when he pulled it out, so you can see him better. Căutăm o altă poză ca să-l vedeți cum arată cu această proteză, care nu l-a costat nimic, nici pe el, nici pe altcineva, nici pe noi. But anyways, after that he got baptized as well. And that's him over there, being baptized. Aici îl vedem și când a luat botezul, a primit botezul. And he was a totally new other person. Și a fost o persoană cu totul nouă. And right now he is working for the Lord. He is right there at CMS. Even though he finished his training program, he is still learning other things. And he is a totally different man, preaching the gospel, not having these emotional barriers, and it's wonderful to see what God did in his life. Și acum, deși a terminat programul acesta de instruire, continuă
să fie în instituție, se pregătește, ține serii evanghelistice sau programe fără să mai aibă aceste probleme emoționale sau emoții care copleșeau. This is another person that he came there to take the program and he got baptized. O altă persoană care a venit pentru instruire și apoi s-a botezat. When the evangelistic program was finished, the evangelistic week, 19 people got baptized. Just the same number as the students that we have. La sfârșitul campaniei de evangelizare, 19 persoane s-au botezat, același număr ca al studenților. Here we are in the church where all the candidates of the baptisms are from the result of the work that the students did during those months. Și aici suntem în biserica în care s-au botezat cele 19 persoane ca și rezultat a muncii studenților. We had the graduation in conjunction with an OCI convention, the first convention of OCI in Mexico. Aici suntem la o absolvire și se întâmpla să fi fost o întâlnire OCI pentru prima dată în Mexic. And then we have a ex-students reunion at the same time. Și în același timp aveam și o reuniune a studenților. Those are ex-students and they are sharing wonderful things what God is doing in their ministries. Și ei împărtășesc ce a făcut Domnul pentru ei în câmpurile misionare în care lucrează. This is some of the products that we offer there. Unele dintre produsele pe care le oferim acolo. We had a wonderful graduation and convention, very inspiring for the students. Și a fost o convenție inspiratoare OCI pentru studenți. There is the president of OCI. Și aici îl putem vedea și pe președintele OCI. And it was the attendants that came to these meetings. Aceștia au fost oamenii care au luat parte la We întâlniri. also have the Montemorelos music that Avem came. parte și de muzică de la Montemorelos care au venit acolo Here are the students graduating. și absolvirea studenților. We also have a 10-month training for families that want to start their own ministry. Și mai avem un program de 10 luni a familiilor care vor să slujească. This we're talking about it in this book that we've been talking during these days. Este cartea de care v-am vorbit și ce am discutat la seminare. We also have some training program, medical missionary training program to go to do in churches where the people cannot come to us, then we go to them when we organize it in advance and it's enough students to do that. Avem și un program de instruire a oamenilor din bisericile noastre. Când avem suficient de mulți studenți, mergem și instruim pe teren în It's biserici. kind of online program. Este un fel de program online. And we also have what we call a health zone. It's a combination of a restaurant and a health food store and a treatments area and a library, bookstore. Avem un punct pe care îl numim zona sănătății. E o combinație între restaurant, magazin cu produse sănătoase. We take products, health products and all these to be sold there. Și acolo sunt multe produse sănătoase care pot fi vândute. And the community is responding every time very well. Și oamenii din zona aceea răspund foarte bine la acest program. We also have a distribution, domestic distribution of wholesome foods program. Și avem și un program de distribuire a produselor integrale sănătoase. We send to houses where they want to distribute foods and they distribute it from their own homes. Și distribuim oamenilor la ei acasă. Products like Brother yeast, carrots, Produse de genul acesta, fulgi de drojdie, carop, kelp or kelp, asta nu știu. Ok, alge marine, charcoal, cărbune vegetal. yeah. And we also have a newsletter that we send out in English and in Spanish. And if you would like to receive that electronic newsletter, you can give us your email and we'd be glad to keep you added to it and send you the newsletters that we send every so often. Avem și un newsletter sau o scrisoare cu lucrurile care se întâmplă în instituția noastră și o putem trimite prin e-mail sau chiar fizic. Putem trimite și vouă prin e-mail dacă vreți. Also have a Facebook. If you those that like to get into the Facebook, you just look Centro Misionero de Salud and you will find us there. Contact information if you want it, we can give it to you. Thank you. Și o adresă de Facebook în care puteți intra și afla despre noi. Vă mulțumim mult. Please pray for the ministry.
Vă rugăm să vă rugați pentru proiectul nostru misionar. Let me see if I can open up here the picture where the man is, just do it closer right here. Caut o anume poză cu acel om după ce a primit proteza. There's the man now with the two eyes and Puteți vedea acum cu doi ochi. You can see that he's right. Remember the picture when he didn't have this eye. Then now he looks hardly anybody that don't know cannot tell the difference. Vă amintiți că era doar cu un singur ochi, acum când îl vezi, având amândoi ochii, ți-e greu să recunoști. It's a total different person. So we praise God for what he's doing. Lăudăm pe Domnul pentru tot ce a făcut și face. Amin. Thank you.